Uite dacă mai așa. Nu se vede, vede umbra la casă, mă. Așa. Ce-i face? Aoleu, codă de cap. Aoleu. Neacă să-i mâța la el. Eu. Am făcut de urechi. Eu ce-o tragi, eu. Aia pisica aia mică, e rea aia, Iane. Vezi cum... Dar bă, nu te scot asta. Eu ce-o trage. Eu ce-o trage. Dar nu mai așa, Iane, la față. Gândi, băian. Max, fă-l la brustă, da. Hai, acolo, hai. Să la umbră. Uai, poate o bagă în apă. Na. Na, un copac.